țara mea. Bună seara! Mă numesc Bella Santiago și sunt din județul Filipine. Bună seara, bine te-am găsit. Bine am găsit! Ești în România de mult timp? Aici un an jumate. Tu acum ești cu o trupă în România? Activezi Da, acum sunt cu trupei Jukebox. Vezi? Știu. În care a venit? Alex În care a fost și Alex Vasilache Da, acum 2 ani de zile, da. cred. Care a fost la mine în Da, chiar la Alex mine. Vasilache să bătrânești și acum sunt aici. Am bătrânit, Alex. S-a îmbătrânit. Cu cine ai venit? Văd o groază de bărbați acolo. Da, am venit cu iubitul meu, cu tatăl meu și cu nepoțul iubitul meu și cu colegul meu. Salut, băieți. Colegi, iubiți, bună! Ciao! Perfect, deci ai mulți bodyguards, să înțeleg. Da. Perfect. Piesa este în română, engleză sau spaniolă? Engleză, Engleză. da, Ești gata? da. Hai, Bella! She got a booty like an hourglass, but I can give it to you all the time. She got a booty like a Cadillac, but I can send you into overdrive. She's been waiting for that. Stop, hold up, swing your back. See, anybody could be bad to you. You need a good love on your mind. I'll let you hide. Wait for me to let me take you there. Wait for me to love. I know you want it. I'll let you hide. Wait for me to let me take you there. Wait for me to love. Văd că e Beyoncé. Walking through the fire. Please don't let me go. Take me to the river. I need you to know. I'm man enough. Come and pull me up. I'm man enough. Come and pull me up. Come and pull me up. Head in the kitchen like a 1,000 degrees. That's how I'm feeling when you're next to me. I got a fever, tell me what could you do? Temperature rising when I look at you. Subliminal sex, dripping in sweat. This is my what? Ha, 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 ha. I want it right now. Ha, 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 ha. Walking through the fire. Walking through the fire. Please don't let me go. Please don't let me go. Take me to the river. Take me to the river. I need you to know. I need you to know. Come on. I know you want it. I'll let you have. Wait a minute, let me take you there. Wait a minute to let. It's next mascara, it's racing the bottle, it's beautiful trouble, it's hot. Putting in the bottle, we're putting in the lotto, we're taking it back, we're gone. Feeling so good, a tripping now, we'll get it right in the engine that cut. Got Batman, Robin, and Bang Bang, talking it, we nigga dominant, competent, it's me, Bella Santiago. If they test me, they're sorry. Rather soup like a Harley than pull up on that Ferrari. They were hanging with that. Oh, drinking, he's lanking. It ain't karaoke, not but get the mic, cause I'm singing. To the A, to the N, to the D, to see anybody could be good to you. You never get a mama on your mind. Wait for me to let me take you there. Wait for me to tell you.
Gata! Mulțumesc! A venit în sfârșit o concurentă care a avut din prima cel mai mult decât voce, știi? Are o atitudine deja de divă, de artist. Mamă, ne-a omorât. Ce-a fost asta? Ce-a fost asta? Ce-a fost asta? Așa, m-am odegnit puțin. E clar, e pe stilul Beyoncé și seamănă cu Beyoncé, dar e... Aici e bombă cu ceas. Am impresia că la trupa Jukebox Vasilache e backing vocals. Nu! Mamă. Ce-a fost asta, fraților? Ești de pe altă planetă. Da. Dragă domnișoară, ești una dintre cele mai nebune voci pe care le-am auzit în viața vieților mele. Mulțumesc! Mulțumesc! Dar cum te miști, cum arăți, eu cred că vei trece de scaune. Eu am senzația că, adică nu am senzația, desigur, pentru tine special, mi-ar plăcea să am această grupă de adulți, peste 24. Pentru tine, Bela. Nu, pentru că ai spus că vrei până în 24 de ani. Păi uite că astăzi m-a răzgândit brusc. Gata, Ei, nu uite că poți să te m-a... răzgândești. Ba da. Tu ești pretendentă la premiul mare, asta este Clar. absolut clar. Clar. Tu ești conștientă de asta? Unicul lucru pe care ți-l doresc. Rămâi tu, rămâi timidă, rămâi acolo unde ești și lumea o să te iubească atât de tare cât tu nu-ți imaginezi. Felicitări, mersi mult pentru moment. Bravo! Bravo! Unicul lucru pe care ți-l doresc. Rămâi tu, rămâi timidă, rămâi acolo unde ești și lumea o să te iubească atât de tare cât tu nu-ți imaginezi. Felicitări, mersi mult pentru moment. Bravo! Bravo! Cine-i prietenul ei? Cine-i iubitul ei? Adult. Nu ți-e rușine. Nu ți-e rușine, bă. Băi. Bela Santiago. E genul de om pe care aș paria că poate câștiga X-Factorul. În momentul ăsta pariez pe Bela. Bela? Bine, Beyoncé! Oh, bravo! Ce să mai tem? Da. Iubesc mult scena. Și una dintre cele mai bune românce pe care le Născută de Ziua României. Născută de Ziua României, pe 1 decembrie, în 89. Adică mi se pare... Sunt româncă.